Mai devreme mi-a spus cineva că Louis Pasteur, marele arhitect al pasteurizării de la 1900 din Franța, zicea că întregi biblioteci de filozofie nu pot să acopere înțelepciunea unei sticle de vin. Și m-am gândit că o asemenea inepție nu putea să fie spusă decât de un om care într-adevăr n-a trudit pentru binele sau știința omului, cum o mare parte din Imperiul Britanic a încercat să facă. Science! Ce a făcut Imperiul Britanic în trecut? A construit educația și a construit diplomația și a construit o formă de a cuceri și de a apropia prin respect tradițiile și științele și istoria lumii. Ei bine, chiar dacă au fost cuceritori și chiar dacă au fost cotropitori, totuși au făcut ceva notabil, pentru că au luat din cunoașterea arabă și au luat din cunoașterea europeană. Și la Santiago de Compostela, în anii 1000, se strângeau și arabii cu europenii făceau troc de științe. Arabii aduceau matematica, chimia, medicina și europenii aduceau științele celelalte ca muzica, astronomia, fizica și multe altele. Ei bine, Canterbury slujește pentru binecuvântarea lumii, pentru că la Santiago de Compostela, unde sunt oasele Sfântului Apostolului Iacob, aici la Canterbury, care este headquarter-ul și știința, evlavia Bisericii Anglosaxone, cât și la Vatican, de unde se conduce lumea catolică, acestea trei fuzionează de fapt într-o știință spirituală, pentru că în trecut aceste catedrale gotice erau ceea ce se numește limbaje ale universului puse pentru ca omul să le poată cuprinde prin artă, religie și știință. Ei bine, aceste construcții au în ele puse formațiunile, structura, gena universului pusă în cărămidă. Toată structura arhitecturală pe care le putem vedea în aceste locuri sfinte, indiferent că e biserică, catedrală, toate împart mirosuri, arhitectură, geometrie, iconografie, mormânt ca amintire, memento mori, și mai ales religia care vine printr-un preot care știe să aducă prin cuvinte, prin încuviințare, acest limbaj neurolingvistic, îl apropie pe om de la semidivină la una divină. Adică preotul îi spune liturghia, îl înalță pe enoriaș și îl pune în locul în care să ajungă în cea mai înaltă stare a lui. E bine, asta face o catedrală, prin arhitectură, prin mirosuri, prin geometrie, prin toată această influență enormă. Ele erau mijloace de educație, adică fiecare enoriaș, fiecare om care venea aici învăța din științele vechi. Aceste catedrale de fapt erau funcții de educație accelerată, pentru că în Franța, mai ales, cum și în Anglia aici, erau școli de perfecționare în științe. La nord de Paris, la Chartres, la Reims, la Amiens erau școli de medicină, școli de muzică. La Mont Saint-Michel, în Normandia, în vestul Franței, erau școli de astronomie. Și toate aceste catedrale aveau de fapt un imens aport educațional. Se învăța știința prin evlavie, prin consacrare, o curtoazie sufletească unii față de ceilalți. Ce nu se întâmpla aici, nu se întâmplau ca manierele să fie denaturate, nu se întâmpla trivialitatea, ci aici învățau oamenii educația față de geometria asta cosmică, față de divinitate, față de Dumnezeu și mai ales unii față de ceilalți. Imperiul Britanic a cucerit foarte mult prin educație, a cucerit prin disciplină, prin determinare și printr-o forță cumva ascunsă, misterioasă, tainică, pentru că nu e la fel de opulentă și invazivă în a te exprima liber cum au americanii. Americanii sunt top lideri, au medalia de aur la exprimare liberă, pentru că de acolo cumva se dă dictonul, se dă startul exprimării libere. Anglia este mult mai secretă, are mai multe agenții secrete și de fapt ei au strâns aici, în această insulă care a fost de francezi cucerită, primii regi și primii oameni sfinți care au venit din Franța aici în Anglia au început să facă, de fapt, să aducă de la abația de la Cluny în anii 900-1000, cea mai mare abație din lume, care a fost în mijlocul Franței și se găsea acolo. Abatele Hugh era cel care, de fapt, a învățat pe oameni științele și de acolo călugării plecau și împânzeau catedrale
tot mapamondul, Franța, Italia, Spania, Portugalia, Anglia, cât și alte țări. Și acestea de fapt aveau structură științifică venită din Europa și englezii au fost sau se autoeducau prin clasele lor aristocrate pentru a cuceri lumea. Ceea ce au și făcut ulterior de la regina Elisabeta I, de la 1500-1600, când au început să facă imensă cucerire a tuturor teritoriilor din lume, pentru că astăzi vorbim limba engleză cam oriunde mergem în lume. Ce au făcut de fapt englezii și pentru mine notabil, pe lângă multe alte cuceriri, a fost Egiptul, pentru că au scos din Egipt multe artefacte sacre. Și ce au făcut? Au luat de acolo esența. Aristocrația însemna cea mai înaltă formă de educație, cea mai înaltă formă de apropiere de oameni, cea mai înaltă formă de a lega, a fi un pod între ideile oamenilor și manifestarea lor. Deci aristocrații erau oamenii care prin educație, prin contacte, relații și știau cum să strângă fonduri, luau de la oameni ideile cam ce vreți voi și realiza. Făceau scopurile și dorințele oamenilor să fie realizabile. Asta înseamnă și a însemnat de fapt o autoeducație constantă pentru ființele umane. Spuneam că din Egipt ei au extras și au desțelenit ceea ce înseamnă istoria Egiptului, au abordat științific faptul că mumificarea, de exemplu, au văzut că o mumie, pe care le puteți vedea la Muzeul de Istorie Naturală din Londra, la Oxford, unde am fost ieri, la Muzeul de Științe din Oxford, mumiile toate erau puse când un faraon sau un rege, care de fapt avea sânge aristocrat, când murea, tot corpul, de asta spune uneori de sare și spune uneori de uleiuri, de fapt astea sunt legi ale castelor vechi, pentru că se știa că omul își păstrează corpul dacă are elementele din care el este compus. Clorul și sodiu, clorura de sodiu formează o reenergizare a mitocondriilor celulare și omul poate trăi doar cu apă și sare, pentru că salariul vine de la salt, vine de la sare. Erau plătiți egiptenii și romanii și chiar englezii au descoperit lucrurile astea. Un corp mumificat din Egipt era pus în sare, 40 de zile stătea în sare și acolo avea deshidratarea completă, corpul se deshidrata, nu mai rămânea niciun fel de apă. Înainte să fie acest proces de deshidratare cu sare, se scoteau organele vitale, se puneau niște borcane și creierul se punea în alt borcan, astea erau puse pentru păstrare, după care, după ce era sarea sau clorura de sodiu scoasă, corpul se punea în rășine, adică smirna, tămâia, acidul bosuelic, toate erau structuri care practic mențineau și păstreau corpul intact. Nu mai era niciun fel de stricare celulară acolo, tot corpul se păstra intact, celulele nu se stricau când primeau aceste rășini pe care le putem vedea uneori în conifere, în copaci și așa mai departe. Iar Egiptul avea cunoaște această știință, ceea ce astăzi în Marea Britanie, deși este frig, deși este umezeală, deși este înorat mai tot timpul, există foarte multă natură care păstrează toată această compoziție ca omul să primească tot ce îi trebuie. Deși cei mai mulți oameni din lume trăiesc mai mult și mai bine în zone mai friguroase și mai reci decât în zone calde, pentru că la tropice oamenii n-au viață lungă pentru că este prea mult soare. Ca esență, Anglia, deși este un mediu aristocratic în continuare și este condus de aristocrație, este un regat care și-a făcut foarte bine temele și au făcut implementări pe plan european și de aici au plecat cam cele mai multe direcții împreună cu lumea catolică din Italia. Au încercat să dea un sens și n-au făcut-o din răutate, pentru că acești oameni care gândesc aceste lucruri, care gândesc o catedrală, arhitectura, geometria, știința lor, sunt oameni foarte apți să țină societăți întregi de oameni. Deci cine azi îi consideră pe aristocrați sau pe cei care conduc lumea că sunt niște criminali, că fac una, că fac alta, nu cunosc latura ființei umane cu adevărat. Nu cunosc de fapt că atunci când ajungi într-o poziție de conducere, într-o poziție de top, într-o poziție de a ține o societate întreagă, e nevoie să ai știința de a o ține, e nevoie să știi cum să poți structura o întreagă societate și să o ții încât să și iei, dar să și dai, să fie un imens beneficiu pentru ceilalți, pentru că toată lumea înaltă știe să ofere beneficii. Oamenii de jos, oamenii care sunt mai puțin avuți, tot timpul ei vor să primească beneficiile. Așa că dacă tu vrei mai departe să ajungi să ții
lângă tine o familie, o comunitate, un bloc, o școală, o biserică, e nevoie să înveți măcar să oferi niște beneficii pentru a reuși să ții această geometrie a Universului, pentru că Soarele ține planetele, Sirius ține sistemul nostru solar, Calea Lactee ne ține pe toți aici și părinții își țin copilul și țin casa, iar această structură de a oferi beneficii și de a ține lângă tine mai mult înseamnă o gândire superioară, nu înseamnă o gândire mediocră. În acest motiv putem să extrapolăm această idee cam la orice scară suntem. Un director își ține compania, un șef își ține instituția, un primar își ține orașul. Cu cât mai apt devine omul, și asta putem să învățăm doar în experiență, cu cât mai apt devine omul să aibă o structură pe care să o susțină, să-i ofere beneficii, cu atât mai disponibil devine să aibă cunoașterea de a păstra o societate în viitor să funcționeze, să autosusțină. Ceea ce am putea să învățăm astăzi de la această idee este că știința, arta și religia au fost puse la oaltă de mult timp încoace ca să țină cât mai mult un om să se apropie de partea lui cea mai înaltă. Scopul pentru conducători și pentru conducere nu este să ne divizeze, nu este să ne strice, nu este să ne omoare, ci a fost să ne facă pe noi să vrem, să ne facă să gândim, să ne facă să ne asumăm riscuri, să ne facă să luăm decizii mai bune, să ne ofere un mediu prin care noi devenim autosusținători, noi devenim autocefali, noi devenim propriile noastre autodeterminări, fără să mai depindem de ceilalți. Nu ne obligă nimeni să luăm aceste beneficii, dar pentru că le luăm, e nevoie după aceea să plătim niște taxe înapoi și niște impozite, pentru faptul că avem drumuri apă caldă și un loc pe unde să ne plimbăm prin parc. Prea înțelepții mei prieteni, pentru cine dorește să ia aceste idei și să le pună în viața sa proprie ca esență a lor, cu cât mai mult îți vei da interesul să ții pe ceilalți lângă tine întru totul și să îți oferi disponibilitatea, ajutorul, altruismul, cunoașterea, știința, munca, transpirația pentru ei, cu atât mai mult vei fi disponibil să creezi acest microcosmos în tine prin care, ca și soarele care ține planetele, și tu să poți fi demn să ții o comunitate sau o familie sau niște prieteni sau niște oameni dragi lângă tine. Astfel, acești oameni care au construit aici Canterbury au învățat să țină după aia în anii 1000 până acum, deci 1000 și ceva de ani au ținut în continuu, au muncit pentru alte generații care vin după. La fel mai departe, luăm și această idee și munca noastră de astăzi, munca ta de astăzi, munca mea de astăzi, înseamnă nu doar pentru prezent și pentru confortul propriu, ci înseamnă să gândim o structură, să avem un sistem, să facem ceva prin a oferi viitorului ceva, tu de fapt te auto-încarci în mod constant, cum și soarele oferind, dă și are, pentru că în timp ce dai, ai. În aceste călătorii inițiate și pe care o să le fac în mai multe locuri din lume curând, și în Japonia, și în Anglia, și în America, și în Iran, și în Uzbekistan, și în India, și în China, și în Indonezia, și în foarte multe alte țări pe planetă. În viitorul foarte apropiat o să spun mai multe despre asta, așa că te invit cu mine să dai aici un subscribe pe canal și să fii la curent cu ceea ce o să facem în viitor pentru tine. Să-ți fie de bine!